Colegii de la muncă mă cam compătimeau. Aveau un task dificil pentru mine la care trebuia să lucrez cam vreo 2 săptămâni, care trebuia făcut complet manual. În timp ce mi explicau ce am de făcut, tot felul de chestii complexe, cu formule în Excel și centralizare de date, eu muream de nerăbdare să mă apuc de el pentru că știam că task-ul ăsta este perfect pentru AI. Inițial am estimat că voi lucra câteva ore, dar n-a fost chiar așa, am lucrat cam 2 zile. Dar după aceste 2 zile, nu doar că am terminat treaba, dar am avut și un script bonus gata făcut care poate fi folosit la următoarele task-uri asemănătoare. Dacă și tu ai task-uri plictisitoare de rezolvat care necesită multă atenție și migăleală, astăzi o să-ți arăt cum poți folosi AI-ul de la zero, pur și simplu doar vorbind cu el, fără să scrii nici măcar o linie de cod. Iar dacă rămâi cu mine până la final, am și o surpriză interesantă pentru tine. Salutare și bine ai venit la un episod Depsit. Dacă eu pot, cu siguranță poți și tu. Lenea devine o binecuvântare atunci când înveți să delegi lucrurile complexe. Inițial am vrut să învăț programare împreună cu AI-ul, dar pe parcurs mi-am dat seama că AI-ul se descurcă mult mai bine decât mine la rezolvat lucrurile complexe. Așa am ajuns ca eu să-i dau instrucțiunile și el să le execute. Încet, încet, toată atenția mea s-a transformat din a învăța programare în a eficientiza colaborarea cu el. Au apărut probleme cu memoria lui limitată, am învățat să-i dau context cât mai specific și cât mai detaliat, dar și cât de mult contează organizarea cunoștințelor acumulate pe parcurs. Instinctiv am ajuns să-mi fac o structură de colaborare doar din conversații. Ulterior am înțeles că pot face audit la cod, așa că am zis, de ce să nu fac audit și la colaborarea mea cu AI-ul? Se pare că intuiția m-a condus spre o structură destul de aproape de standardul din domeniu. AI-ul știe mult mai multe decât îți poți tu imagina. Nu ai de unde să știi ceea ce nu știi, așa că cel mai bine e să-l întrebi. Poți face lucrul X pentru mine? Îți garantez de multe ori răspunsul este pozitiv. De acolo, dezvolți subiectul împreună cu el. Îi ceri păreri, îl pui să compare opțiunile între ele și așa mai departe. Dacă simți că reinventezi roata, roagă-l să caute proiecte open source care fac deja ceea ce ai tu nevoie. S-ar putea să existe deja pe GitHub. La sfârșitul fiecărei sesiuni, spune să noteze tot ce ai învățat. Asta te va ajuta extraordinar de mult. Dacă un task devine prea complicat, împarte-l în task-uri mai mici, pe care să le rezolvi în instanțe separate, fii cât se poate de specific. De cele mai multe ori, dezbat cu el următorul task pentru a mă asigura că soluția e cea dorită. Apoi îi cer un prompt pentru următoarea instanță. Așa pornesc totul cu o minte limpede pentru ca memoria lui să nu fie afectată de zgomotul altor discuții. Creează-ți un fișier cloud.md sau Gemini, dacă folosești Gemini, în rădăcina proiectului și ține-l actualizat. AI-ul are nevoie să înțeleagă în ansamblu despre ce este vorba. De acolo, pur și simplu construiești cărămidă peste cărămidă, task peste task și o să vezi cum proiectul tău capătă viață. Felicitări, tocmai ți-ai creat un sistem AI care lucrează pentru tine. Primul pas pe care îl poți face este să instalezi Gemini CLI. Dacă vrei ceva gratuit, am un clip întreg despre asta, lasă un link în descriere pe ecran. Totuși, dacă vrei ceva mai puternic, recomand Cloud Code. Funcționează la fel, dar costă. Îți las și pentru el un link în descriere. Scriptul de la muncă nu mi-a fost delegat mie pentru că echipa știe că nu sunt un expert în programare. Știu să citesc cod, să modific lucruri, dar nimic spectaculos. Prin urmare, un task manual ia cam 2 săptămâni, iar automatizarea printr-un script ar fi costat și el câteva zile bune de scris și testat. Iar eu, în 2 zile, le-am livrat pe amândouă, taskul a fost rezolvat și scriptul făcut. Ok, nu sunt senior, dar sunt convins că am ajuns să stăpânesc AI-ul mai bine decât mulți seniori. Iar acum ai și tu toate ingredientele de la care să pornești. Mulțumesc Florian Marin pentru susținerea canalului meu de YouTube. Dacă vrei și tu să te alături, poți folosi cu încredere butonul de membru de mai jos. Până data viitoare, nu uita să fii creativ. Ciao! Era să uit. Să înceapă surpriza!
mai nimic. Lenea e o binecuvântare când știi cui să pasezi tot ce-i greu. Nu e lene, e delegare. Eu gândesc, AI-ul muncește în locul meu. Am dat problemele la AI imediat. El le-a rezolvat, eu beam cafeaua relaxat. Lumea zicea, ești leneș, nu vei reuși. Eu ziceam, poate, dar uite că merge și. Lenea e o binecuvântare când știi cui să pasezi tot ce-i greu. Nu e lene, e delegare. Eu gândesc, AI-ul muncește în locul meu. Dacă eu pot, poți și tu. Nu-i nevoie de efort, doar de un unghi mai bun. Cine-i deștept știe când să lase robotul să tragă tot greul. Când știi cui să pasezi tot ce-i greu. Nu e lene, e delegare. Eu gândesc, AI-ul muncește în locul meu. Delegare, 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 delegare. Puturosul veritabil doarme liniștit. Trebuie să-mi fac o cafea.